Alungă, Maică Sfântă, toate grijile mele și liniștește valurile sufletului meu atunci când rătăcesc din cauza celor grele ce mă încearcă. Luminează Tu întunericul ce s-a abătut asupra mea și stinge focul suferinței ce arde și îmi fură fericirea. Învrednicește-mă cu curaj și întărește-mă în credință, ca să pot învinge teama ce uneori mă cuprinde și care mă împietrește și nu mă lasă să merg mai departe pe drumul meu. Învață-mă cum să accept cu inima deschisă și cu nădejde tot ceea ce mi-e dat să trăiesc în această viață, fie că sunt ele înspre bucurie sau înspre încercare. Învață-mă că toate au rostul lor și toate sunt înspre mântuirea mea. Te iubesc, Maică Sfântă, și port nădejde că și Tu pe mine nemăsurat mă iubești. Iar de aceea știu că acea mare minune pe care o aștept de mult în viața mea își va găsi împlinirea prin această rugăciune. Fecioară prea curată, cea aleasă de Dumnezeu și slujită de îngeri, învrednicește-mă ca să primesc minunile trimise de Tine. Ajută-mi să-mi pot spăla inima de păcate și îndreaptă-mi cugetul înspre iertarea celor ce mie mi-au greșit. Căci vreau să mă știu vrednic de a primi binecuvântările Tale și de a mă bucura de ele cu suflet curat și fără îndoială. Căci de mult timp mă închin Ție cu credință că ai să mă izbăvești de nevoile ce mă apasă și că ai să-mi liniștești sufletul. Cel ce încrezător așteaptă o minune și povățuiește-mă ca mulțumire să-i pot aduce Fiului Tău pentru tot ce mi-a dat și pentru tot ce mi-a luat. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.